Lina, ai grijă că mă tragi de păr, mă doare! Hai, fată! Baba suferă la frumusețe! Cum crezi tu că-ți fac părul să arate bine? Lina, dar mie îmi plăcea cum arăta părul meu înainte. Chiar trebuie să-l schimbi. Ție-ți plăcea? Păi normal că-ți plăcea, că tu nu ai gusturi, fată! Lasă că-ți fac și ție niște bucle să vezi ce frumos arăți! Stai mai un pic, vezi că o să te doară acum? Au! Lina, știi ceva? Gata, gata, lasă-mă în pace! Hai mă, fata, mă, că nici nu te-am gătat, nu știu de la stai urâtă așa! Ce fain ți-a ieșit, să știi, chiar dacă n-am terminat, nu ți-a ieșit fain! Uite, ți-am prins acolo în spate frumos și ți-am făcut niște bucle și ți-am tapat părul! Mi ce? Și l-am tapat, adică ți-am făcut să aibă volum. Aoleu, nu știi nimic despre modă. Lina, tu vrei cumva să te faci hairstylist și nu știu eu în viață? Știi ceva? Ce vreau eu să mă fac în viață nu te privește pe tine, da? Wow, zici că ce te-am întrebat? Doamne, te-am întrebat doar dacă vrei să te faci hairstylist, nu te aprinde așa. Dar nu e treaba ta, ce te întreb pe tine ce vrei să te faci când vei fi mare? Asta este secret. Nu e un secret, eu când vreau să fiu mare, vreau să fiu YouTuber. Vreau să fiu YouTuber și să mă joc Roblox și Minecraft, asta este visul meu. Na, ce e așa secret? Spune eu lui mama, o să vezi tu. Hai, du-te în baie și uite de la oglindă, o să vezi cum arăți. Bine, hai că mă duc. Arată fain, wow! Am părul mult mai lung decât îl aveam înainte și mai bogat. Ce tare! Îmi place, Lina, să știi, să mai vii să... Unde-ai plecat? Bine acum, mamă, ce vrei? Mișcă-te chiar acum în momentul ăsta jos, da? Hai deodată! Aoleu, a strigat-o mama și pare puțin nervoasă. Mama, ce s-a întâmplat? Lina, tu du-te... Nu, Lina, Lavi, tu du-te în camera ta. Am ceva important de discutat cu Lina, eu și tatăl tău. Lina, unde-ai fugit? Vino încoace că avem ceva de vorbit. Lavi, du-te în camera ta de câte ori să-ți spun. Mama, te simți bine? Bine, hai că mă duc. Să cred ele că mă duc în camera mea, o să stau și o să ascult de la scări. Sper că nu stai să asculti de la scări, Lavi, vezi că te văd. Am ochi și la ceafă. Mamă, mamă, cum să ai ochi și la ceafă? Ești culmea. Bine, hai că mă duc în camera mea. De aici n-ar trebui să mă mai vadă. Așa, super. Aoleu, par foarte supărați pe Lina. Oare ce-a făcut? Iar și-a găsit un iubit ciudat. Mama, spune, dată ce vrei? Că n-am timp să stau toată ziua după voi. O, ba, să vezi că ai. Dă, dragule, telefonul să-i arătăm ce s-a întâmplat cu telefonul. Mi-ați luat telefonul? Adică umblați în intimitatea mea? Dragă, singurul tău lucru intim pe care îl ai este certificatul de naștere, da? Bun, a cui sunt numerele astea de telefon? Ai vorbit și ai făcut o factură la telefon de nu ne mai permitem. Cu cine ai vorbit? Uite, sunt 20 de numere necunoscute. Poate cu cine îți petrești tu timpul? Cu ce vagabond umbli tu? Mama, nu umblu cu niciun vagabond! Nici măcar nu am prieteni! Nu contează. Sigur ți-ai găsit un grup de oameni super ciudați, așa-i? De vorbești cu ei non-stop la telefon. Ce-a făcut Lina? Oh, nu, a dat grav de tot de belea de data asta. Dar, mama! Nu că dar, mamă, dacă nu-mi spui cu cine ai vorbit, vei fi pedepsită pe viață. Dar, mama! Nu am vorbit eu, adică... Cum l-ai vorbit tu? Am vorbit eu, însă n-am vorbit cu cine crezi tu. Uite, nu pot să-ți spun. Dacă nu poți să-mi spui, te duci în camera ta și nu-ți mai dăm telefonul înapoi. Dar e telefonul meu! Am căzut pe scări. Și asta mică de ce ascultă? Parcă ai trimis-o în camera ei. Eu n-ascultam. Eu doar am căzut pe scări, să știți. Ce faci aici? Tu cumva asculti conversațiile mele private cu sora ta? Da, mama, asta face, pedepsește-o! Nu, mamă, doar am vrut să merg la toaletă și era o coajă de banană aici și am căzut pe scări. Bine, haide că mă duc în camera mea, da?
Oare ce s-o fi întâmplat? Uite pe Daria! Daria! Salut! Salut! Ciao! Nu cred că mă vede. Sunt prea sus pentru ea aici. Fa. Lina, ce-ai pățit? Ești bine? De ce plângi? Am văzut că te-ai certat cu mama, însă n-am înțeles despre ce a fost vorba. Mi explici și mie ce s-a întâmplat? Nu e treaba ta să știi. Mi-au luat telefonul. De parcă așa mai avea vârsta ta să mă pedepsească așa. Of, Lina, dar de ce ți-au luat telefonul? Ce-ai făcut? N-am făcut nimic. Pur și simplu am vorbit la telefon. N-am voie să vorbesc la telefon la vârsta mea? La 17 ani îi interzic să vorbesc la telefon? Ce părinți! Dar, Lina, nu cred că problema e că ai vorbit la telefon. Și cu cine ai vorbit la telefon? Bine, hai să-ți spun. Dar trebuie să promiți surioară că rămâne între noi. Și că nu o să-i spui niciodată mamei. Ok, promit că rămâne între noi. Tu știi că mama vrea ca eu să devin doctor sau polițist. Da, știu, așa vrea pentru toți. Și pentru Albert și pentru mine, deci nu trebuie să te îngrijorezi. Ce, nu vrei să devii doctor sau polițist? Ia un loc, surioară, și povestește-mi tot. Da, după cum spuneai, știu că mama vrea să fie ca ea polițistă, vrea să aibă fiice polițiste, da, dar cui pasă? Ești mică, ești la școală, normal că ție nu-ți pasă încă. Dar când o să ai 17 ani și când te vei pregăti să ai o meserie, vei vedea, e un coșmar ce vrea mama. Am vorbit la telefon cu niște agenții pentru că vreau să-mi deschid un salon de înfrumusețare. De asta ți-am făcut părul în fiecare zi. Vreau să fiu chiar stilist. Ai avut dreptate. Și de asta te-ai supărat tu când te-am întrebat dacă vrei să devii hairstylist, pentru că mama nu te lasă să fii. Dar nu pot să-i spun mamei că eu am vorbit cu proprietarii saloanelor de la hairstylist, până la angajați, cu o grămadă de oameni care lucrează în domeniul ăsta. Nu pot să-i spun, ar înnebuni, m-ar dezmoșteni. Da, ai dreptate. Nu știu, chiar nu știu ce să zic. Spune-i mamei că tu, visul tău nu este să devii polițist sau doctor. Spune-i, visul meu este să devin hairstylist. Cine știe, poate te înțelege. Uite, sigur te va înțelege, doar mama e obsedată să aibă coafiura făcută. Îi zici că îi faci coafiura pe gratis și gata, se rezolvă. Ia fi așa ușor. Lina, jos acum! Aoleu, iar mă cheamă, ce mai fi descoperit acum, nu știu. Haide că mă duc, te rog să nu vii. Nu vin, stai liniștită. Nu vin eu când e vorba de ceartă. Acolo era să mă vadă. Ce mai e acum, mamă? Spune-mi, te rog, cu ce am mai greșit? Spune, te rog, ai rezist. Cu ce ai mai greșit? Ai mai efectuat încă 20 de apeluri. Gata. Da, gata. Am aflat și unde ai sunat. Tu vrei să devii hairstylist? Tu vrei să n-ai un viitor? Tu vrei să te distrugi? Gata. De mâine te vom duce la școala militară. La școala militară? Ați nebunit? Eu mă duc în camera mea, lăsați-mă în pace, să nu mai vorbesc cu voi niciodată. Nu, cum să o trimită pe Lina la școala militară? Au nebunit? Ce-o fi în capul lor? Eu cu cine mai vorbesc? Lina mă apărea întotdeauna. Ce înseamnă școala militară și ce presupune? Ia să vedem dacă găsesc și eu informații relevante sau ceva. Lina, ce faci cu bagajul? Deja te-au trimis la școala militară? Surioară, uite-te la mine. Este greu ce urmează să-ți spun, dar la școala militară e oribil, nu mă pot duce, surioară. Așa că o să fug de acasă. Trebuie să mă acoperi. Cel puțin până nu te sun și zic că am ajuns într-un loc sigur. Să nu le spui părinților. Vai de mine, Lina! Cum să fugi de acasă? Ai nebunit? Dar cum o să te acopăr eu? Uite, o să ies pe balcon imediat. Tu trebuie doar să-i spui mamei că dorm, dacă vine și mă caută, da? Te rog, eu, surioară, ajută-ți să o
rămân aici, ai văzut cum se comportă părinții cu mine. Trebuie să merg să-mi fac singură un viitor. Te rog. Dar ia-mă și pe mine cu tine, te rog, Eulina. Vreau să mă asigur că o să fie în regulă și o să fie în siguranță. Nu te pot lua, micuțo, e periculos. Haide, dă-mi un pupic. Așa. Și o să plec pe balcon. Să mă acoper, da? O să fie dor de tine, soră. Când mama și tata își vor mai reveni, poate o să mă întorc. Când o să fiu și eu majoră. Ce, adică nu te mai întorci? Poate mă voi întoarce cândva. Bine, surioară, dacă e atât de important pentru tine, o să te acopăr. Poți să pleci liniștită. Palina, o să fie dor de tine, sora mea. Sărăcuța a plecat. Lavi, Lina, deschideți ușa! De ce v-ați baricadat acolo? Oh, nu, mama, ce o să fac? Ce o să-i spun? Mama, haideți repede jos! Haideți repede jos! Lina doarme, e foarte supărată pe voi, să știți! Dorme la ora asta, dar niciodată n-a dormit. Da, treaba ei bine. Ok, eu o să mă duc la muncă și soțul meu la fel, adică taică-tu să fii cu minte, da? Amândouă să fiți cu minte. Să-i spui ei că se trezește, să mă sune ca să discutăm problema aceea, știe despre care problemă vorbesc. Acum că a plecat mama și a plecat și tata, pot să sun pe Lina să văd ce face. Sună! Alo, Lina, ce faci? Cum o duci acolo? Ești bine? Sărioară, tu ești. Da, am ajuns într-un loc foarte, foarte sigur. Da, m-am cazat la un hotel de 5 stele, nu-ți face griji. Am ce mânca, nu mi-e foame. Aoleu, ce-mi tărăie mațele, mi-e foame de mor. Nu, mănânc numai fructe de mare și pizza și chestii foarte scumpe. Da, creveți, icre de Manciuria. Da, sărioară, stai liniștită, sunt bine, da, mi-am găsit loc, da. Te mama și-a dat seama că am plecat. Nu și-a dat seama Lina încă, dar nu știu cât o să mai pot să te acopăr, să știi. Mă bucur foarte mult că ești bine, sincer, mi-era teamă că o să ajungi să dormi pe străzi, să fii săracă, să n-ai ce mânca. Nici vorbă de așa ceva, chiar acum stau relaxată într-un jacuzzi, să știi. E numai lux în jurul meu, să știi. Da, e numai lux. Nu sunt numai hoteluri, numai piscine în jurul meu. Da, bine, fată, nu-ți mai fă griji. Ciao! Bine, pa, fată, să ai grijă de tine, să-mi trimiți poze și mie, că nu mi-ai trimis nicio poză. Asta-ți trimit, dar acum nu pot, că mă instalez. Na, pa! Pa. Măcar atât. Măcar știu că nu doarme pe străzi și că e la un hotel de lux cazată. Lavi, trebuie să vorbesc ceva cu tine. Unde e Lina? E supărat în camera ei, doarme. Da, a fost azi la școală, nu? Da, a fost cum să nu, a venit adineauri. Bun. Ciudat, pentru că m-a sunat diriginta și mi-a zis că n-am mai dat pe la școală de vreo 2 zile. La prânz nu coboară să mănânce, îi duci tu în cameră. Îmi explici și mie ce se întâmplă? Nu, Lina e bine, nu știu, mamă, nu știu. Du-te și vezi de părul tău, de coafiura ta, de jobul tău. Lasă pe Lina că e în regulă. O să mă duc să vorbesc eu singură cu ea, pentru că am impresia că mi-a ascuns ceva. O să mă duc în cameră. Oh, nu, mamă, nu te duci în cameră, te rog eu mult, te rog. Lina, deschide ușa! Nu-i nimic, lasă că iau cheile de rezervă. Nu te rog eu, nu deranja, te rog. Ce? Nu-i nimeni în pat! Aoleu, fetița mea! Spune-ne, dată, Lavi, ce s-a întâmplat cu Lina? Nu pot, am promis că nu zic. Tu vorbești serios? Deci sora ta s-ar putea să fie în pericol de moarte și tu nu vorbești cu mine? A fugit de acasă pentru că voia să se facă hairstylist și tu nu o lăsai, tu voiai să fie polițistă. Așa că și-a făcut bagajele și a plecat, dar nu-ți face griji, mama, am vorbit cu ea la telefon și e cazată la un hotel de 5 stele. A zis că în jurul ei sunt numai piscine. 5 stele! Noi n-avem bani în casă de hotel de o stea! I-a mințit copilul! Aoleu, trebuie să-mi găsesc fata!
așa ceva. Alo, echipajul, repede! Fiica mea a dispărut! Haideți să căutăm! O să fie de pedepsită, Navi. Stai acolo în camera ta. Dar vreau și eu să vă ajut să o caut. Of, Doamne, sper să fie bine, Lina. Ok, o să sun, trebuie să o sun, să-i spun că vin părinții după ea. 07, așa. Bun, sună. Haide, Lina, răspunde, te rog, eu răspunde. De ce nu mai răspunzi dintr-o dată la telefon? Oh, nu, dacă a pățit ceva, e numai vina mea. Mai bine nu acopeream pe Lina. Oh, haide, Lina, răspunde. N-am nicio șansă, nu răspunde. Uf, dar ce să fac? Oare unde o fi? Au trecut 2 zile, oare o fi ajuns atât de departe? Sper să o găsească mama. Îmi pare atât de rău că am lăsat-o să plece.